Salutare toată lumea, numele meu este Raul și bine v-am găsit la un nou episod dintr-o nouă serie de Minecraft. Da, am decis să încep Minecraft pentru că tuturor ne place. Și acum, bineînțeles, ce nu facem? Ce facem mereu la început? Păi, mergem să ținem lemne. What? Nu se mișcă acum. Ce mi-a lăguit? Nu înțeleg. Și văd că este un bug. În fine. Am zis până la început. Bunăcel. E bun pentru început. Și da, sunt un pic greșit, poate să mă dispat. 10 să pune cum apă. Acum am să mergem să tăiem niște copăcei. Perfect. Deci, perfect. Mai fugit de mine, mai. Și n-am jucat de mult Minecraft. Adică, nu mă să mă apuc de YouTube, n-am jucat Minecraft o grămadă. Dar m-am jucat de mult timp Minecraft-ul acesta, am jucat doar pe calculator. Minecraft, nu uită viața ai. Bine, acum, ca de obicei, vom începe să spargem lemnul, pentru că asta facem noi mereu la început. Cea mai plictisitoare treabă. Și dacă mai vreți în continuare să fac episodul, nu uitați să dați un like, să strângem măcar 5 sau 10 like-uri și vom mai continua. Poate un picuț din capul voi face off camera. Așa, cum vom face? Crafting table. Telefon, așa. Vă face și alte unelte, ca să mă duc direct acum să iau piatră. Pentru că nu are rost să ne fac. Așa, mai voi la cam 30. De fapt, nu. Înseamnă cam, da, 20 cam, pentru că furnar nu mai trebuie să fac, pentru că am acolo la fierărie. Da, și dacă să mă aud un pic încet, să-mi spuneți că din episodul viitor voi rezolva. Ori, chiar acum, îi dai jocul mai încet. Vedem. Da, sper că se aude pe filmare, ca să mi se aude și mie vocea. Problemă. Da, asta așa. Urăsc. Bine. De aici. Să facem plen. Sabia de asta. Trinocop am făcut, nu? Lopata am făcut. Bar n-am ce am făcut. Pe că n-am făcut ceva de 2 ori. Nu am făcut nimic. Am făcut cam toate uneltele. În afară de o săpălică. Dar nu cred că îmi trebuie, da. Nu îmi trebuie, pentru că am deja aici o fermă, deci. Bine, uite acolo văcuță. Să punem lumină mult, ca să iau un pic de cărnică. O, ce cade. Uite, copăție. Copăție, așa. Nu sunt blocat. Bun, acum
construi casa mea. Este mult de lucru în casa mea. Voi aflați casa mea. Aha, avem deja craft table, nu-i bai. Chest. Așa. Pardon. Mă duc să fur. Tu că nu intrați aici. Bine, mă duc să fur. Bine. Mă duc fur de la vecinii. Așa. Tu nu stai bine aici, stai cu o să aranjăm. Am să fac o schimbare. O să-i tai scaunul ăsta. Și dacă nu se supără vecinul și ăsta. Sfidul acesta, dar deocamdată nu lăsați-mă. Deci pot să trec prin asta. În fine. Acum vom merge. Am stabilit casa. Să mergem niște copăcii ca să încep măcar în schetul casei. Nu poate că mă pun aproape să termină asta în toporul, așa. Să am niște copaci, am văzut aici. Noi așa. Să-i luăm ca să și plantăm înapoi. Așa. Acum vom tăia încă o grămadă că ne trebuie. Așa, acum unde am pus apă? Așa. Vă las din acesta. Acolo e că n-am de asta. N-am, să zic așa, copaci să le punem guri de copacii ăștia, dar cred că se pun de ăștia. Acum o să o sparg până îmi dă, dar n-are rost. Nu o sparg de asta cum trebuie și nu stau acasă. Așa. Și vom face dacă nu plăcut să putem camera, că va dura foarte, foarte mult acasă mea. Bă, serios, bă, așa. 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 Să ne uităm că putem acestea și vedem cât am adunat. Ei, da, mă. Am făcut treaba, nu? Da, am făcut. Pare rău. Bă, încă. Trebuie că nu seama acum am foame. De modul acesta. O până să fac golden de păluri, mai este mult. Și bine. Uite, m-a căzut unul, da, nu bă. Nu părea, nu ne bă. Trebuie să mă duc în fiecare casă.
în fiecare casă noi care... Aici sunt unele nu. Care are stănii cărți să le iau. Păi cred că casa mea are o grămadă de cărți. Da. Cărți care mie ne trebuie. Bă, sparg casa. Așa. Uite părțișoarea bun. 21. 21. Stai acum să fac cu patul rapid. Să dormim. Hai băi. Nu. Să dormim. Așa. Unde am de dormit? Rapid. Opa. Care are? Văd că acum ăștia, nu e ca și pe Explorer, că se aude. Deci ceva mai... Bă! Se aude ăsta nu-i... Abonați. În fine. Însă de ca și pe Explorer când sparg geamul, ori trebuie să sparg cu altceva să aud așa. Cred că sunt pe Pocket Edition, dacă vă întrebați. De fapt, să observă că e cam puțin de tare, da? Nu e bai. Să ne vedem încă o casă, dacă mai are. Casa aia nu e. Păi nu cred că mai are, că altele sunt mai micuțe. What? Ce spune? Gărerie. Puși pe ticanie, că te salvezi, nu vrea să îi cad armura. Aici nu, nu. Bă, când sunt clipă aici. Da-mi armură! Nu e corectă viața. Cream când armură și... Nu, trebuie să înot după ea. În fine. Nu știu că nu uiți. Nu cred că nu voi uiți. În fine. La foc. Și să te fugi. Da, prostă. Nu trebuie să fac cap. Unde mai ești? Bă, vedeți tocmai ce vă spuneam. Fugi. Tocmai ce vă spuneam. Că poate e atât de adâncă apa încât nu mai poți să le iei. În fine, ne vom încheia acest episod aici. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și ne vom vedea data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!